acesta este al doilea meu video. O să-l fac de CS acesta. Să vedem, o să ne băgăm pe CS Deb Gaming. Mai are server Deb Gaming sau JB Deb Gaming. Așa, să începem. Mai am făcut unul despre Metin 2, Alaska vreau să zic. Să vedem ce mă bag, cât sau ter. Mă bag de asta. Uite așa. Frumușel. Acesta este cât de la bun, dar ratez când dau. E bun ăsta când dau. Mamă, gata, l-a prins. LOL. Mamă, dar cred că n-am așa de mare lag, mă. Ia se conectează. Așa să vedem. Stai. Sunt bun și la CS, dar mă... Uitați de ce nu-i trag eu bine. Dar nu știu ce are naibii, uite. N-are ținta aia pe capul prostul ăsta. Că eu trag cu mâna dreaptă. Cu stângea. Dar trag bine așa, dar numai și eu să trag naibii, că înainte trăgeam ca pe vremuri. Însetate și cu sânge înmemnat. Dar o să mai târziu. Stați. Stați, că merg cu shift. Poate e un bou pe aici, așa are cu ochi. Mamă, futul în gură, stați, revine mea. Acum! Stai! Stai că încă sunet! Cred că încă sunet, da. Cred că da, stai. Ia, stați, că revin imediat, stați. Că fac ceva la CS. Doamne, auzi la CS. Fac ceva la net. Deci asta o bag în spate. Așa. Așa. Gata, am revenit. Acum gata. Mi-am aranjat ceva așa. Andy Not are român. Ia, stai să mă uit la graduri. Stați, că n-am scris bine. Admini. Stați. Nu sunt așa de praf, mă, la CS, dar nu stă pe mâna cealaltă, stați un pic. Are ținta fix pe capul lui. La fragul. Și ăla are AVP. V-am zis că are AVP. Mă luau cu AVP-ul. E de 2, mai lăsai cu 46. Ratează, moare. Bă, dar eu înainte îmi duceam cu small. Ia să vedem. Nu o să fac mult de video. Aoleu! E joc eu. Eu sunt cu ăla mai bun, albi. Bă, ce furat! Cu ce țin te tragi? Cred că cu smală, cu ce să tragi? Eu trag cu dreapta naibii și e urât. Eu am bulangii cu țițemița, cu țițemea. Am bulangii cu țițemița, cu țițemea. LOL, cum trage smalul! Îmi bat pe ăla închid, ești mie.
dar mă întreb de ce am așa de mare lag. Cred că mă las naibii de GS. Cred că mă las de GS. Oh, nu mă las, gata, m-a pus să trag serios naibii. Așa, să vedem. E și 21, n-ai. Dacă vrei să-ți resetezi scorul, puncte. Ia, stați, cu shift. Uitați, n-ai, cum dă, i-am dat 22, mai. Ia să vedem cum dă. Gata, o să încheiem video. Mai joc o rundă și gata. Video. Așa o să încheiem video. La revedere. Bye.